Fraților, vă implor să vă concentrați cu adevărat pe cuvintele mele. Această comunicare este trimisă direct de Dumnezeu, iar ceea ce vă împărtășesc acum nu este doar o simplă informație, ci o revelație care izvorăște direct de pe tronul divin. Mesajul se adresează în mod special celor aleși, adică celor dragi. Vă rog să-l ascultați cu atenție. Dumnezeu vă iubește mai adânc decât vă puteți imagina, iar bunătatea și harul său curg neîncetat spre voi. Totuși, trebuie să rețineți un aspect esențial. Există o limită ce nu trebuie niciodată depășită. Acea frontieră este extrem de periculoasă și mortală, deoarece ascunde un potențial inamic, pregătit să prindă pe cel ce renunță la protecția divină. Mulți nu au observat avertismentul și, crezând că harul îi va proteja permanent, s-au apropiat prea mult de margine, ajungând la sfârșitul pierderii. Dar Dumnezeu nu este doar milostiv, ci și drept. Astfel, odată ce veți depăși acea limită, veți păși într-un domeniu ostil, unde sfârșitul este inevitabil. Aleșilor, vă rog să vă deschideți inima pentru cuvintele mele. Acest mesaj nu se adresează tuturor. Ceea ce urmează să împărtășesc nu este destinat masei generale, celor indiferenți sau celor ce aleg calea rebeliunii, ci este rezervat celor pe care Dumnezeu i-a ales și chemat personal. Luați aceste cuvinte în serios. Ele sunt destinate celor dispuși să se supună complet, să urmeze calea divină și să se conformeze cu loialitate poruncilor. Nu toți pot descifra semnificația lor, nici nu poate oricine să atingă același nivel de supunere. Mulți doar ascultă fără să prindă sensul, iar alții doar privesc fără să descopere adevărul. Dacă inima voastră se mișcă și o lumină interioară se aprinde, atunci știți că acest mesaj este adresat vouă, aleșilor. V-ați gândit vreodată la un moment fără întoarcere, adică la o limită spirituală din care nu se mai poate reveni? Acest păcat are o greutate imensă, iar bunătatea nesfârșită a lui Dumnezeu nu poate masca natura sa. Actul este definitiv, depășind sfera harului și îndepărtându-vă de mântuire. Nu este doar un principiu sau o teorie, ci o revelație solemnă și clară, rostită din gura lui Iisus Hristos. Doar un singur păcat, păcatul ce nu se poate ierta, este absolut și final, aducând consecințe eterne în această eră și în cea viitoare. Marcu, capitolele 3, versetele 28 până la 29. Această problemă nu trebuie tratată lejer, fiind de o importanță extremă și de durată eternă. Nu este vorba de o greșeală temporară sau o ispită efemeră, nici de o mică abatere de la credință, ci este mult mai profundă, întunecată și definitivă. Dacă aceste cuvinte nu vă conferă suficientă gravitate, înseamnă că încă nu ați realizat importanța lor. Deci ce înseamnă să blasfemiți împotriva Duhului Sfânt? De ce acest păcat este considerat atât de grav încât Dumnezeu nu-l iartă niciodată? Și cel mai important, cum puteți evita capcana aceasta? Aceste întrebări sunt de o importanță crucială, iar ignoranța nu mai constituie scuză. Dacă Iisus a emis un avertisment atât de sever, atunci și noi trebuie să înțelegem semnificația astăzi. Vom dezvălui adevărul pas cu pas, strat cu strat, fără a ne baza pe presupuneri, ci doar pe fapte. Prin urmare, vă rog să ascultați cu sinceritate această comunicare și să o înrădăcinați în inimile voastre. Nu este doar o predică efemeră, ci o chestiune de importanță eternă. Înțelegerea acestui adevăr este cheia ce vă poate salva sufletele de pierderea eternă. Înainte de a intra mai adânc în subiect, doresc să-mi exprim recunoștința sinceră tuturor celor ce au susținut acest mesaj prin dragostea
rugăciunile și generozitatea lor, în special celor ce au făcut donații prin linkul din comentarii. Sprijinul vostru nu este doar valoros, ci absolut indispensabil. Nu sunteți doar susținători, ci parteneri pe drumul chemării divine. Vă mulțumesc din toată inima. Dacă acest mesaj v-a atins sufletul și v-a aprins focul interior, vă rog să vă luați un minut să spuneți: Iisuse, îmi pare rău. Nu este doar un cuvânt, ci o declarație puternică ce semnifică: Doamne, aud vocea Ta. Sunt ales și pregătit să accept planul Tău. Iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal, vă rog să o faceți, ca să nu pierdeți niciun mesaj ce vă va înălța sufletul și vă va lumina calea. Să ne adâncim împreună în acest subiect, nu ca o simplă predică, ci ca o experiență transformatoare ce poate schimba totul. Sunteți pregătiți? Să începem. Să revenim la cuvintele lui Isus. Adevărat vă spun, toate păcatele și toate blasfemiile vor fi iertate, însă cel ce blasfemiază împotriva Duhului Sfânt nu va fi iertat nici în această eră, nici în cea ce va urma. Marcu, versetele 28 până la 29. Ați înțeles semnificația? Toate păcatele sunt iertate. Uciderea, furtul, adulterul, chiar și negarea lui Isus sunt iertate. Dar blasfemia împotriva Duhului Sfânt nu se iartă niciodată. Nici în această viață, nici în viața ce va veni, fiind condamnat pentru eternitate. De ce anume, ce face acest păcat atât de unic? Pentru a înțelege, trebuie întâi să știm cine este Duhul Sfânt și ce rol are în mântuirea noastră. Duhul Sfânt nu este doar energie, putere sau o prezență vagă, ci este Dumnezeu însuși. Scripturile ne învață că Dumnezeu există ca Tatăl, Fiul, Isus și Duhul Sfânt. Tatăl este izvorul creației. Fiul este cuvântul întrupat, care a murit pentru păcatele noastre, iar Duhul Sfânt este Cel ce ne învață, ne călăuzește și ne dezvăluie și adevărul. Gândiți-vă la Duhul Sfânt ca la o punte ce leagă Dumnezeu de inimile voastre. El șoptește: pocăiți-vă și urmați-L pe Isus, deschizându-vă înțelegerea spirituală și aprinzând în inimă o pocăință sinceră. Fără Duhul Sfânt, nu puteți discerne adevărul lui Isus și nu puteți primi mântuirea. Aici se explică de ce acest păcat este tratat cu atât de multă severitate. A blasfemia împotriva Duhului Sfânt înseamnă a refuza, în mod intenționat, chemarea la pocăință. Nu este doar o încălcare a poruncilor divine, ci un păcat împotriva mântuirii în sine. Nu este o vorbă rostită din furie sau ignoranță, ci o acțiune deliberată și ireparabilă de a respinge lucrarea Duhului Sfânt. Ce efect va avea aceasta asupra voastră? Și cum vă puteți proteja inima de a comite acest păcat? Voi explica pas cu pas. A blasfemia împotriva Duhului Sfânt nu este o greșeală momentanie sau o vorbă spusă impulsiv, ci un proces prin care voința de pocăință este pierdută definitiv. La început, se simte conștientizarea păcatului, Duhul Sfânt încercând să îndrepte, dar refuzând în mod intenționat chemarea, treptat se ajunge la o ignorare totală, iar inima se întărește ca o piatră, făcând pocăința imposibilă. Aceasta este realitatea înfricoșătoare a blasfemiei împotriva Duhului Sfânt. Nu este o greșeală întâmplătoare sau o vorbă spusă din întâmplare, ci o respingere profundă și absolută a bunătății divine. Scriptura avertizează: omul va culege ceea ce a sădit. Galateni, capitolul 6, versetul 7. Iar în zilele de azi, oamenii râd de Dumnezeu în mod deschis. Numele Său este disprețuit în filme, muzică și discuții, sacrul devine subiect de batjocură, adevărul este distorsionat,
Credincioșii sunt ridiculați, iar poruncile divine par demodate. Totuși, nu uitați, dreptatea este sigură, iar chiar dacă nu se manifestă imediat, va veni cu certitudine. Dumnezeu este milostiv, dar nu este orb, și pe cel ce îl disprețuie nu-l va abandona. Cândva regele Babilonului, Tasar, a disprețuit cupa folosită în închinarea sacră, folosind-o la desfătarea unei petreceri amețitoare, ridicând-o nu pentru slava lui Dumnezeu, ci în numele unor zei falși făcuți din argint și aur, considerându-se impenetrabil. În acea noapte, Dumnezeu a scris pe zid: zilele tale sunt numărate, ai fost măsurat și considerat necorespunzător. Nimeni nu a înțeles semnificația până când Daniel a fost chemat și a dezvăluit aceste cuvinte înfricoșătoare. Domnul ți-a hotărât zilele și te va judeca. În acea noapte, Tasar a pierit, iar regatul său s-a prăbușit, pentru că, disprețuindu-l pe Dumnezeu, a primit imediat judecata. Dar în zilele noastre, ce se va întâmpla? Ce va fi cu cei care disprețuiesc Dumnezeu astăzi? Ei cred că vor scăpa de pedeapsă, că disprețuind Duhul Sfânt și negând adevărul, nu vor avea niciun rezultat. Va veni o vreme când toate genunchii se vor îndoi, iar unii se vor închina adânc înaintea Mântuitorului, iar alții vor realiza, cu teamă, că au refuzat singurul Mântuitor. Așa vă întreb, în ce tabără vă aflați? Totuși, dacă încă simțiți povara păcatului, există speranță. Cândva apostolul Pavel, care a blasfemiat împotriva Duhului Sfânt, a scris: cândva eu blasfemiam împotriva Duhului Sfânt. Persecutam și eram aspru, însă prin harul lui Dumnezeu am fost mântuit. Chiar dacă am fost plin de mândrie, aceasta a fost doar din ignoranță. 1 Timotei, capitolul 3, versetul 13. Pavel s-a opus lui Iisus, a persecutat credincioșii și a vorbit împotriva lui. Totuși, bunătatea divină a atins inima lui fără să o înghețe complet, fiind doar rezultatul ignoranței. Dacă fără voință ați rostit cuvinte împotriva lui Dumnezeu, pocăiți-vă acum. Harul său depășește trecutul vostru, iar iubirea sa îmbrățișează chiar și greșelile. Dar dacă continuați să vă încăpătați și să refuzați să vă înmuiați inima, cu siguranță va veni ziua când va fi prea târziu. Aleșilor, Duhul Sfânt vă cheamă în continuare, vă vorbește și vă îndeamnă la supunere. Veți auzi glasul său, veți cădea în genunchi înaintea lui cât timp încă mai este timp. Nu refuzați acel glas, nu-l îngropați și nu amânați pocăința, căci cea mai mare pedeapsă nu vine atunci când Dumnezeu pedepsește omul, ci atunci când acesta rămâne izolat și singur. Astăzi trebuie să vă decideți în ce tabără vă aflați. Să ne unim acum în rugăciune ca o familie și să spunem: Tată Ceresc, Dumnezeule atotputernic și veșnic, ne apropiem de Tine cu inimi pline de teamă. Tu ții eternitatea în mâinile Tale și ești Cel ce judecă vii și morți, cunoscând fiecare inimă și niciun secret nu rămâne ascuns. Doamne, sufletele noastre Te dor cu ardoare. Astăzi ne aflăm la răscrucea vieții și morții, a harului și dreptății, a milei și mâniei. Ne-ai dăruit o promisiune solemnă și gravă, un păcat ce nu se iartă, adică un păcat ce închide porțile harului pentru totdeauna, și o faptă decisivă. Tată Ceresc, prin numele lui Iisus, dă-le celor ce aud vocea Ta, fiecărei inimi, celor ce și-au pierdut vederea și celor ce Te disprețuiesc cu mândrie încăpățânată, arată-le mila Ta. Dacă timpul nu este încă de ajuns, Te rugăm să-i salvezi din rătăcire. Astăzi respingem iluzia că, chiar dacă ne opunem Ție acum, pocăința va fi posibilă ulterior. Tată Ceresc, trezește în inimile lor urgența momentului
și fă-i să simtă greutatea eternă, arătându-le consecințele înfricoșătoare care așteaptă pe cel ce neagă Duhul Sfânt. Iadul este real, dreptatea este certă, iar granița ireversibilă este o realitate. Te rugăm să întipări acest adevăr în sufletele lor ca niciodată înainte. Și, Doamne, ne rugăm pentru cei ce, răspunzând acestui chemări, vor crede și se vor pocăi cu smerenie. Dumnezeule, dă-le refugiul în mila Ta, ca sângele lui Iisus să le spele păcatele, să rupă lanțurile rușinii și ale vinovăției și să-i umple cu puterea Duhului Tău, astfel încât să nu se despartă niciodată de Tine. Fie ca această revelație să ajungă la urechile celor ce au cea mai mare nevoie, să zdrobească obstacolele lumii și să rupă cortina falsității, aprinzând în inima lor o flacără ce va acționa ca o sabie ce desparte adevărul de minciună. Tată, binecuvântează pe cei ce vor fi apărători ai adevărului, nu doar să asculte aceste cuvinte, ci să le răspândească, să le proclame, să colaboreze și să-i trezească pe ceilalți, devenind tovarăși de luptă pentru adevărul Tău. Doamne, dă-le binecuvântarea Ta, astfel încât să nu li se lipsească nimic. Umple casele lor cu har și binecuvântează familiile lor, ca și copiii să umble pe calea Ta. Binecuvântează-i, astfel încât atunci când numele lor se va ridica în fața oamenilor și a îngerilor pentru a-Ți aduce slavă, viața lor să devină o mărturie a loialității față de Tine. Și sub umbra milei Tale păzește-i, astfel încât armele dușmanului să nu-i atingă, iar ei să devină războinici neclintiți ai adevărului în această eră. Noi afirmăm cu tărie: nimic nu poate opri această comunicare, iar forțele Iedusiitidului nu pot împiedica răspândirea adevărului. Cuvintele lui Dumnezeu aduc o victorie ce nu se poate destrăma. Și prin numele lui Iisus Hristos încheiem această rugăciune. El deține o putere de neegalat, este slăvit veșnic și stăpânește peste toate. Amin, amin. Dacă acest mesaj v-a atins inima și doriți să sprijiniți activitatea de răspândire a Cuvântului lui Dumnezeu, vă rugăm să urmați linkul din comentarii. Chiar și o sumă modestă poate aduce speranță și bucurie în viața cuiva. Vă mulțumim din toată inima pentru implicarea voastră în această lucrare sacră.